Stăpân
Slavă lui Dumnezeu pentru acest al 24-lea hram pe care îl cinstim împreună, închinându-ne acestui Sfânt Mare Mucenic, Sfântul Ioan cel Nou de la Suceava, cinstit aici la Buhalnița, așa după cum este menționată în sinaxarele vechi. Astăzi am săvârșit Sfânta și Dumnezeiască Liturghie Părintele Ilarion, care a fost aici, este aici de față cu Duhul Părintelui Iustin Pârvu, ca unul care este finul de botez și următor credinței și râvnei cuviosului nostru Părinte Iustin. Și dăm slavă lui Dumnezeu că și frățiile voastre le sunt toate, înțelegând că este sărbătoarea Bisericii, v-ați pregătit cum se cuvine pentru aceasta și mai mult m-am bucurat că mulți dintre frățiile voastre au dorit să se pregătească prin spovedanie pentru primirea Sfintei Împărtășanii, pentru primirea trupului și a sângelui Mântuitorului nostru, Iisus Hristos. Să dăm slavă lui Dumnezeu pentru toate. Și pentru că în viața fiecărei parohii, hramul este un reper, un moment deosebit. Iată și eu însumi mulțumesc lui Dumnezeu, celui care m-a învrednicit să fiu în biserica aceasta doar slujitor și frățiilor voastre de asemenea. Dau slavă lui Dumnezeu pentru toate, vă binecuvintez și vă îmbrățișez rugând pe Hristos Domnul ca într-un mulți și binecuvântați ani să ne păzească sănătoși și în dreapta credință, ca să putem cinsti după cuviință pe Sfântul Mare Mucenic Ioan cel Nou de la Suceava, joia, după pogorârea Duhului Sfânt. Binecuvântăm masa și vă rog ca pe toți, și cei de departe și cei de aici, enoriași, toți să rămânem într-o unire de vreme ce, ca într-o familie, ne-am pregătit și pentru cei străini și pentru noi înșine, ca să păstrăm comuniunea aceasta, prin care continuăm și săvârșim liturghia de după liturghie. Fiți binecuvântați, să trăiți, să vă mântuiți. Amin.